mereu și filmează. Nu știu ce timp îmi face asta. Așteptă să fac ceva. Și astăzi facem un mic chest opening. Avem două free chesturi sau unul. Da, am deschis eu din greșeală silver chest-ul și golden chest-ul și uite că mai am primit. Și da, am scăzut trofei, aveam 213 chiar și făcui 2 meciuri și gata. Și haideți să începem cu free chest. Plus 43, binișor. Băi, nu mă lasă să apăs, ce are? Nu, ce are? În sfârșit, tocmai. Da, se pare că aveam unul pentru că deschise eu unul. Și Chrome chest-ul. 300, așa, 2 diamante, Minion Horde, Barbarens, Goblin Hatu și Skeletonarul. Da, și să mai știți că aveam 2000 de bănuți. Mi-am făcut Skeleton Army de nivel 3. Și informații. Pe locul 2 din nou. Și da, sunt Elder. Și da, am o legendară. Mi-am schimbat deck-ul pentru că cel deck era cam fraier și mai am puțin și fac 1000 și eu aș vrea să fac 1000 pentru Baby Dragon, să-l fac și eu de nivel 2, că îmi fac de râs ori dacă nu-l folosesc. Știu că e foarte bun și Minion Horde e foarte bun, dar o auziți pe mani. Dar acesta era celălalt deck și cam atât cu acest episod.